Bună ziua, stimați telespectatori, și bine ați venit la tutorialul nostru. Bine ați venit în bucătăria noastră, sau cum îi spunem noi, familia Roberto. Astăzi vă propun o rețetă de supă cremă și anume supa cremă de praz. Una dintre preferatele mele, foarte gustoasă și foarte, foarte sănătoasă. Deci pentru asta avem nevoie, bineînțeles, de praz, cartofi, eu pun și o țelină. Nu toată lumea folosește țelină la supa cremă de praz, dar mie mi se pare foarte, foarte, foarte gustoasă, foarte bună. O să vedeți la sfârșit. Țelina dă un gust extraordinar de bun și foarte sănătoasă, mă repet. Avem nevoie de o ceapă, ne trebuie bacon la final, smântână lichidă, dacă se poate, cât mai grasă, sare, eu pun și un pic de curcuma, care la fel dă o savoare foarte bună, puteți folosi și nucșoară. Ne mai trebuie unt, piper și cam atât. Eu zic să-i dăm drumul la treabă. Eu mi-am tăiat deja o parte din praz, de unde vom folosi partea albă a acestuia. Ce ne rămâne din urma acestuia putem folosi la alte preparate. Vom tăia prazul pe jumătate în lungimea lui, pentru a spăla cât mai bine, deoarece este posibil să mai întâlnim nisip, anumite pietricele. Desigur, nu ar fi plăcut să se întâmple acest lucru în timp ce savurăm supa noastră. Acum spălăm foarte bine prazul. Am terminat de spălat prazul, îmi voi pune și șorțul, pe care trebuia să-l pun de la început, dar am uitat. Acum vom lua untul, pe care îl vom pune în cratiță cu puțin ulei, pentru ca untul să nu se ardă. Facem acest lucru pentru a căli prazul în unt. Prazul se taie aproximativ la 1,5 cm, 2 cm. Încingem cratița, între timp se încinge cratița. Chiar acum vom lua prazul și îl vom pune la călit în unt. După ce am pus prazul la călit împreună cu untul, tăiem și ceapa imediat. Și o vom pune peste praz la călit. Adăugăm și ceapa. Observați că prazul s-a înmuiat și a căpătat o nuanță ușor incoloră. Adăugăm piper după gust și amestecăm ușor pentru ca ingredientele să nu se lipească. Amestecăm foarte bine până când prazul devine ușor incolor și se înmoaie un pic. Între timp tăiem cartofii, îi tăiem cuburi. La fel vom tăia și țelina.
După cum observați, am terminat de tăiat cartofii și țelina, pe care îi vom adăuga peste prazul deja călit. Acum este timpul să adăugăm apă. Punem apa atât cât să acoperim legumele. Vom lăsa la fiert aproximativ 30-40 de minute și ne vom asigura că legumele sunt foarte bine pătrunse. Cât timp am lăsat supa la fiert, vom tăia baconul. Eu prefer să îi înlăturăm șoriciul pentru că este foarte tare. Și îl vom tăia felii nici groase, nici foarte subțiri, potrivite. După bunul plac, baconul îl putem tăia și felii subțiri, dar și cu bulețe. Aici avem pâinea din care la final vom face crutoane pentru supa noastră, le vom tăia cu bulețe mărunte și le vom prăji în tigaia în care am prăjit și baconul. Deci, dragii mei, după ce am fiert circa o jumătate de oră, am gustat din cartof, am văzut că este fiert, este tot în regulă. Acum, dumneavoastră puteți, dacă aveți blender, să blenduiți ok. Având o cantitate mai mare de supă, este mai ușor să blenduiesc cu blenderul de mână. Vom blendui până vom obține o cremă fină, un piure mai lichid. Și am terminat de blenduit. Eu obișnuiesc să pun și un vârf de linguriță de curcuma sau nucșoară, pentru că mie îmi place. O să mai blenduiesc foarte puțin. E timpul să punem smântâna lichidă. Nu voi mai blendui, voi amesteca foarte ușor până ce supa va căpăta o textură catifelată. Supa fiind gata, bineînțeles, dumneavoastră puteți potrivi sare, piper după gust. Eu am făcut-o după gustul meu, este ok, super. Acum trecem la următorul pas, spre finalul rețetei noastre. Vom prăji baconul în tigaie și vom face crutoanele. Dragi prieteni, acum vom pune câteva cubulețe de unt în tigaie pentru a prăji baconul. Vom adăuga și baconul. Cât de frumos miroase! Extraordinar! Dar vom lăsa zeamă. Vom tăia feliile de pâine în cubulețe. De preferat ar fi pâinea să fie un pic uscată. Iar acum este momentul să turnăm crutoanele în untul în care s-a prăjit baconul. Crutoanele vor avea un gust fenomenal. Priviți cât de frumos s-au făcut, cât de bine s-au rumenit.
Dragii mei prieteni, am ajuns la final. Priviți ce culoare frumoasă poate să aibă supa noastră, priviți ce textură fină, un miros foarte plăcut. Supa noastră cremă de praz cu cartofi și țelină se poate servi atât fierbinte cât și rece, va fi fresh și foarte, foarte răcoritoare. Avem crutoanele care, priviți cât de frumos au rumenit, avem baconul care este la fel de bine prăjit. Superb! Acum e momentul să montăm. Uitați cât de bine arată. Eu așa zic. Dar și foarte, foarte, foarte gustoasă. Eu zic să mai punem un pic de bacon. Și bineînțeles, pentru decor, un pic de verdeață. Eu am să pun un pic de pătrunjel. Aceasta este supa mea, acesta este plating-ul meu, puteți încerca și dumneavoastră acasă, în speranța că o să vă iasă cel puțin la fel de bine, dacă nu chiar mai bine. Dragii mei, iată că am ajuns la finalul emisiunii, ca să spunem așa. Supa noastră cremă de praz, de vedeta este prazul cu cartofi și cu țelină. Este gata, un gust apetisant, miros atrăgător, o imagine, zic eu, foarte reușită. Deci acesta este plating-ul meu și dacă v-a făcut plăcere să fiți în compania noastră aceste câteva minute, vă rugăm, apăsați butonul de subscribe, dați-ne un like și ne vom revedea la fiecare sfârșit de săptămână cu o nouă rețetă. Deci Roberto sau Robert Elvin, cum doriți dumneavoastră să-mi spuneți, vă salută și până săptămâna viitoare vă spune la revedere! Dragii mei, iată că am ajuns la final. Supa noastră cremă de praz. Dragii mei, iată că am ajuns la final. Supa noastră cremă de praz.